La 30 noiembrie 2025 la Muzeul Arsafare din București. Mă uit acum la acest tablou lui Teodor Palade, care se numește Vioară și note muzicale. Sigur că denumirea este exoterică, adică este o denumire de suprafață, de scenă. Dar dacă privim cu atenție acest tablou, dacă ne deschidem acestui tablou, vedem în primul rând o vioară care nu are lângă ea esențialul, și anume arcușul. Vioara aceasta este principiul feminin, iar arcușul, desigur, este principiul masculin. De altfel, forma de uter pe care o are vioara nici nu mai lasă loc de comentarii. Aici este capul uterin, colului uterin. Dar ce spune tabloul? Această vioară, care este o femeie, acum se odihnește, pentru că ea, ca să zic așa, dospește. Arcușul s-a retras, iar principiul masculin mai este prezent prin acești ochelari, iar viitorul este redat prin aceste flori, care și ele sunt tot viori care au cunoscut arcușul. Dar ceea ce este cel mai adânc în acest tablou este partitura. Așa a fost scris. Așa a fost scris. E simplu, nu?